Dragilor, aici puteți vedea toate produsele din cele 3 cutii care au ajuns astăzi. Așa cum îmi place mie să spun, produse pentru oricine și pentru orice. Pentru că, da, le pot folosi copii, adulți, vârstnici. Da, aici colagenul, ceaiul, băuturile nutritive, arginina, șampon, o cremă de dureri, un gel pentru oase și articulații, aici suplimente de toate felurile, da, au ales clienții mei pentru sănătatea lor. Așa că, dragilor, dacă și voi poate mai stați pe gânduri, dar totuși ați vrea să încercați produsele din aloe vera, eu vi le recomand cu o mare, mare încredere.